Acceleratul de George Topârceanu. Peste faci cu vârfuri sure a căzut amurgul rece, înserarea multă trece, furișată prin pădure. Spre apus abia s-arată, printre crengi întunecată, o văpaie de rubin. Din frunzișurile grele de noptare tot mai vin glasuri mici de păsărele. Reci și palide în senin se ivesc deasupra stele. Și deodată, dintre dealuri se desprinde larg un zvon, depărtat și monoton, ca un murmur lung de ape revărsate peste maluri. Crește în luncă, mai aproape, umple văile vecine de răsunet mare. Vine, fulger negru, trăsnet lung, dus de aripi de furtună, zguduind pământul tună, zările de-abia ajung, parcă zboară, parcă noată, scuipă foc, înghite drum, și într-un valvârtej de fum, taie în lung pădurea toată. A trecut, dinspre câmpie, vuiet greu de ferărie, se destramă în tăcere, scade în depărtare, piere. Iar în urmă-i, din tufișuri, de prin tainici ascunzișuri, se ivesc pe jumătate păsărele ciufulite, alarmate și îngrozite. Cine-i? Ce-i? Ce-a fost pe aici? Ciripesc cu glasuri mici, cinteze și pitulici. Doar un pui de pițigoi, într-un vârf de fag pitic, stă cu penele vulvoi și făcând pe supăratul, ce să fie, nu-i nimic, a trecut acceleratul.